Aproape 100 de ani poartă în spate tantie Caterina și încă pe atâtea griji. Nopțile se adăpostește într-un subsol de bloc din București, iar zilele și le petrece cu mâna întinsă la mila trecătorilor pentru un codru de pâine și câțiva bănuți. Pensionare, iar despre medicamentele care să-i aline suferința nici nu poate fi vorba. Asemenea, ei sunt mulți dintre bătrânii României, aproape 650.000 de pensionari pentru care fiecare zi înseamnă, înainte de orice, supraviețuire. Statul vede în ei doar o povară bugetară și își acoperă incompetența în spatele unor legi care există pe hârtie, dar pe care tot el, statul, le încalcă. Ia priviți cum se duc, ia priviți cum se sfânt. Acum stau și aștept moarte, ca să vii. Măcinată de boli și de suferință, această bătrânică e sleită de puteri. Mai are puțin până să împlinească 100 de ani. Într-o țară civilizată, normal ar fi să-și trăiască liniștită ultimele clipe din viață. Acasă sau, în cel mai rău caz, într-un azil, nu la colț de stradă implorând milă. Ce-mi dă lumea și mie, dar nu cei de milă. Sigur că da. După ce a trudit din greu an la rând, la bătrânețe nu s-a ales cu nimic. Doarme singură într-o cămăruță rece, fără geamuri și tapetată cu icoane, la subsolul unui bloc din centrul capitalei. Are o fiică care o mai vizitează din când în când, dar care e la fel de săracă și nu o poate ajuta. Bătrâna n-are pensie, pentru că de-a lungul vieții nimeni nu i-a făcut carte de muncă. E forțată biata de ea să supraviețuiască cu 90 de lei, o pensie de urmaș. Dumnezeu cu toată lumea și cu mine și ce vrei să facă ea cu mine, tatăl cele, nu pot da pe nimeni. Singur pe el am. Nu se mai roagă pentru iertarea păcatelor, ci speră cu disperare să mai capete un leu doi. Singură pe lume e o viață rătăcită printre trecătorii care de cele mai multe ori evită să o privească. Un tânăr însă e impresionat de drama bătrânei și îi pune în palmele bătătorite câțiva bănuți care să-i prelungească agonia în care se zbate. Mai greu decât așa, să aștept la altul. E nu greu, foarte greu. Acum stau și aștept moarte, ca să vii. Soluții pentru salvarea acestor oameni ar fi, de pildă, dacă autoritățile ar construi centre speciale unde ei să primească îngrijiri minime și hrană. Pentru că în azilele de bătrâni, dacă n-au pensie suficient de mare sau pe cineva care să plătească în locul lor, nimeni nu-i primește și sunt condamnați să sufere până la moarte. Revoltător e că sunt 650.000 de bătrâni care ar avea nevoie de ajutor, potrivit unui ultim studiu. Dintre ei, doar 8.000 beneficiază de el și asta cu sprijinul unor fundații. Încercăm să aducem alinare de fiecare dată când putem. Organizăm mese de sărbători. Le oferim persoanelor vârstnice niște etichete sociale. Practic nu putem să luăm blocul statului, nu putem noi să dăm pensii mai mari și nici nu putem să venim cu un ajutor lunar către persoanele vârstnice. Ne-ar plăcea să o facem, dar nu avem posibilitățile materiale. Legi care îi protejează pe vârstnici există doar pe hârtie și proiecte destule pe care responsabilii le scot din sertare doar atunci când li se cer explicații. Dar bătrânii României s-au resemnat. Nu dau vina nici măcar pe soartă pentru viața de coșmar care le-a căzut în spate ca o cruce grea și pe care o poartă fără să se plângă. N-am nicio putere. Dacă vrea să facă un ajutor, să facă statul, dacă nu, nu. Cu ce am trăit până acum, trăiesc și de aici încolo. Cheamă-i, Doamne, înapoi, că-și așa-au dus-o prost. Și fă-i tineri cum au fost, fă-i mai tineri decât noi.